Balkan muzic, u nas trikot në Gjeko Klipton Sarajevo, cije da Bajbelo Coca-Cola, la cosa nostra Dujteni brakteja, falat Mortal Kombat Pasă vas, vasa shen, vodka ajn Drejtuish, drejta de Jugo i Zamaik Bala vida rajn, jama mani, jama majk. Cam așa arată motorul asamblat. Am aici prietenul meu, Chantecler. Opa. Am dat jos filtrul de aer. Curăț bine aici tot. Și o iau așa treptat. Curăț, leg firii, că am o grămadă de firi ruptii. Mă duc mai încoace, curăț, leg firii, curăț. Și mai rezolv din probleme, iau așa pe trepti. Cam așa arată. Cu vâscul ăsta frumos, albastru. Și să vedem la final cum ies. Curat tot. Am curățat un pic pe aici. Am așezat astea. Pac, pac, pac. Știu că nu pare mult. Dar e un pic de muncă. Cred că vreo 3 ori de muncă am stat să fac tot ce vedeți aici. Am făcut legăturile astea de pe firile. N-am mai filmat ca să nu fie plictisitor. Am refăcut ăsta. Am refăcut astea. Am vopsit ăsta. Am refăcut prindele astea. Știu că se văd un pic urât cu colierii, dar totuși e mai ok. Astea erau aruncate aici. Acum stau frumos aici. Ăsta la fel, ăsta refăcut, ăsta pus cum trebuie, refăcut pe spate. Aici am găsit astea de la pompă, multe din ele rupti, improvizații, refăcut, mufa asta refăcută, mai am o mufă pe aici care e ruptă, asta trebuie să o refac și destul de greu că gen să o prind pe mufile astea care sunt rupti. Acolo am o mufă de la electromotor care vine dusă pe undeva pe aici și e aruncat acolo. Astea le-am tras frumos pe aici. Cam 2 ori a durat toată treaba asta. Am curățat inclusiv pe acolo. Era pământ. A durat un pic. Dar nu-mi pare rău. Că știu că la final o să fie așa totul clean frumos. Am curățat copexurile astea. Am curățat aici. Am refăcut ăsta. Senzorul ăsta de la apă. Și o să iasă destul de bine, zic eu. Astea erau dezastru. Nu prea îmi place colierile astea, dar n-am altă variantă cum să le prind. Sau puteam să fi dat o gaură pe aici și una pe aici, dar nu mai am timp de da gaurele. Sau puteam să fi dat o gaură pe aici și una pe aici și pur și simplu trăgeam un colier mai frumos. Dar totuși juca așa. Am aici o gaură dată și joacă. Ăsta l-am prins. Cum v-am spus, și joacă un pic. Ăsta e mai bazat. Chiar dacă nu pare. Acum mulți o să se întrebe de ce fac chestia asta. O fac în primul rând că astea, când pornești motorul, fiind lăsate pe aici, zdrângănii, zornă e foarte urât. La fel și astea căzute nu e ok. Am vopsit și ăsta din spate să fie frumos. Astea la fel erau aruncate, nu găseai, asta e mufa la OBD, trebuie un adaptor. Astea erau aruncate pe aici, nu le găseai când aveai nevoie. Firile astea rupte dădeau scurt, făceau scurt, astea dădeau la masă. Sau intrau în scurt, erau pocnite, atinse unele de altele, aruncate pe jos pe acolo. Aici am un suport care l-am descoperit, era murdar, unul aici, mai am unul aici și încă un suport în față aici pentru mufii, pentru conectori. Deci când scăp de firile alea și ascuns o să se vadă mult mai bine. Pus intercoolerul, că am niște firi la intercooler. Am aici niște firi care, uitați cum stau, dezastru, vreau să le prind pe toate frumos. Să mai vopsesc chestii de pe aici, am vopsit capacul ăsta, firul ăsta la fel, să-l scot de acolo. Astea să le ascund pe desubt pe aici, ca să fie cât mai clean, cât mai frumos, să poți lucra liniștit și să aibă un aspect mai ok. Am un pic setup-ul, parc să ai tot pac, ăsta la fel. De fapt ăsta, mai aveam ceva chestii pe aici, ăsta. Frumos, pac, pac, mai am de astea o grămadă. Din nou sponsorul meu, soacră mea. Aici am avut frumos de astea. E dezastru în garaj aici. Dar îmi fac treaba liniștit. Am mai descoperit un fir rupt. Ăsta frumos, care e pe jos pe acolo. L-am luat să-l curăț. Când mă uit, pac, rupt. De ăsta știam. Am mai avut unul aici care l-am lipit acum. Am mai avut două pe aici. Și încă caut în continuare. Am crezut că o să termin foarte repede aici, dar mai am o grămadă de firi rupti. Am făcut un pic roție pragul ăsta
Jantele frumos, cu butucul ăsta. Etrierii, cât de cât. Urmează să întorc jantele. Făcut un pic pe aici cu albastru. Ăla nu-l băgați în seamă, l-am dat că am avut un spray. Făcut aici tot cu albastru. Dat cu antifon și pe aia frumos albastru. Am demontat frumos tot de aici. Că radiatorul ăsta avea o problemă. Are aici un suport care încerc eu acum să-l refac, să-i fac o gaură și să pun un șurub. Pe partea asta la fel a avut. Pe partea asta era prins, pe partea asta nu, s-a rupt un prezon. El avea un fel de prezon cu o piuliță. Mai am un cureaua asta de la accesorii. Trebuie să dau jos toate curelele, să pun cureaua asta, să spăl tot motorul frumos, să pun capacul ăsta la loc, să repar electroventilatorul. Și momentan mă chinui cu suportul ăsta. Să repar suportul ăsta, să bag vâscul la loc și am terminat la motor problema după ce curăț un pic pe aici cu diluant și dau un pic cu vopsea piesele care mi-au mai rămas. Am tăiat o conductă de asta de cauciuc și am pus întri. M-am apucat de cureile la accesorii. Trebuie să mai dau drumul la întinzătorul ăsta de jos. La ăsta i-am dat drumul. Ăsta i-a dat drumul și el. Să punem cureile la loc. Dau drumul la ulei că e prea mult. Și 80% gata. Deci am făcut motorul frumos, nu? Am făcut instalații, tot, copexuri, varnișuri, cabluri. Au, ce frumos arată. Și s-a întâmplat necazul, nu? Instalații pompă. Nu au mai pornit. Meșteri manuali. Și acum uite, ora 11 și repară nenea Gabi. Frumos. Dar în schimb totul nou. Fără scurgeri de ulei, tot, pac. Trebuie doar să-l spăl și să-l pornesc. Și nu au mai pornit. Și acum are mufi de Ford, nu? De Ford și de Peugeot. De Ford și de Peugeot. Bun. Ai cor și mașină. Da, acum. Motorul e de Mazda. Mașină Kia. Mașina Kia. Șasiul de Suzuki Vitara. Bun, așa. Aici partea asta s-a vopsit. Și pe partea asta nu s-a mai pornit. Mai refă instalații. Se întreabă că la carte. Da. Stas. Am demontat tot interiorul. Ceasuri. Partea asta, bucata asta de bord. Torpedou. Tot. Aici am torpedou cu capacul ăla la picioare. Aici am alte piese din interior la uscat. Vopsiti maro. Ăsta e un prag. Aici am făcut grila asta din mijloc, de la consolă. I-am dat eu așa un model, cum mi-a plăcut mie. Nu l-am văzut la nimeni, prima dată când îl fac și eu. Arăta înainte. Asta e bucățica de plastic din bord. Urmează să fac exact ca pe consolă. Scuzați dezordine, aici am ceasurile astea crăpate. Aici am beculețele. Sunt un pic murdar de vopsea, un pic mai mult. Și o să-i pun beculețele astea jmecherii ca să refac aici tot frumos. Ca să avem și noi lumină cum trebuie. Un pic cum se văd acum, cam așa luminează. Stilul vechi. Și o să vă arăt imediat după. Să vă arăt ce am făcut eu până acum. Trebuie să curăț pe aici. Astea roșii, albi, ca să păstrez dungile astea portocalii, alb, mov.
mov și un albastru care se combină cu movul ăsta. Trebuie să fac acilii. Astea albastri și alea am vrut eu cu albastru. Îmi dă mie un vibe așa mai. Dacă îi puneam alb, lumina cam tare și nu era nimic deosebit. Am desfăcut sticla, făcut aci divers. Pam, pam. Altceva. Am lăsat un pic de roșu acolo, că și așa e greu de făcut. Sunt mândru așa un pic de ce am scop. Cam mândru eu de ce am reușit eu să fac. Aici pe crăpăturile astea am dat cu niște vopsea de asta UV și o să-i bag un bec UV pe undeva. Am făcut astea mov, plasticul ăsta, lumini. I-am dat un polish la sticla asta, cu toate că nu a ieșit cum trebuie. O să o schimb în viitor. Dar deocamdată am făcut ce s-a putut din nimic. Aici mi-am pus frumos semnătura. Nu-i pe sticlă, e în interior. Am schimbat becurile după cum s-a văzut. Cam asta e consola asta. Consolul tip Forța Naturii. Aici sunt niște căini gust de brad. Și pe aici mai am și alte nebunii făcute. Am montat aici două butoane pe lateral. Aici vine unul cu un switch pentru claxon. Asta e pentru monezi sau monedii, cum să spune. Asta e reglajul la faruri. Asta e reglajul la oglinzi. Aici un bec care nu știu ce face. Aici sunt alea de la ștergătoare cu ceața și aici e altă ceață. Acolo e frumos ceasul și consola aia centrală. Să pun și ăla să văd cum dă. S-a murdărit un pic scaunul ăsta, trebuie să-l curăț din nou. Din păcate, era impecabil scaunul ăsta. Aia eu să mai curăț o dată. Mai am foarte puțin de montat și am scăpat cu interiorul. Da, îmi plac ceasurile astea așa cu maro. Cam asta e tematica maro cu verdele ăsta aprins. Îmi plac foarte, foarte mult. Și volanul vine schimbat. Vă mai las așa un pic să observați aici. Aici m-am chinuit eu o dimineață întreagă, că era ruginit capacul ăsta de la pompă, ca să scot. Am două fire rupte aici, plus încă unul în interior, care m-am chinuit o groază să-l fac. Am muncit mult să scot ăsta și ca să ajung la litrometru, am ajuns la litrometru, încă nu l-am făcut complet cum trebuie, mai am un pic de muncă la el. De indicat indic ok motorina. Suntem la portbagaj să vă arăt un pic plasticile astea. Cam așa e ăla, le-am pus așa de probă. Ăsta aici. S-a schimbat un pic aerul așa și vibe în interior. Abia aștept să le montez pe toate. Am și astea montate tot așa de probă să văd cum ar da. Alea puse cât de cât. Dar spuse ca și cum n-ar fi. Și cu interiorul ăsta țiplă. Dar spatele m-a uimit cel mai mult. Pentru că în sfârșit arată portbagaj cu plafon negru frumos. Aici am piele pe stâlpul ăsta. Ăla de acolo se completează frumos cu el, cu stâlpii, cu piele acolo, să vină super drăguț. O să-i schimb boxele, prima dată le fac o probă să văd cum îs. Asta văd că s-o pătat la loc, am curățat-o, am spălat-o, dar s-o pătat din nou, trebuie să o spăl iară. O să-i caut niște cupli rapidi, niște piulițe de astea rapidi pentru asta, să pot să scot repede bancheta care doar alea două, mai are două în față și să pot să o dau repede jos. Cam așa prinde formă interiorul meu maro. Frumos. Ăsta e UV. Am și un bec UV să-l pun ca să aprindă toată vopseaua asta. Ca să vedeți că sunt maniac, am vopsit și ăsta și ăsta în culoarea asta. Ăsta cu ăsta, am desfăcut frumos tot de aici. Alea, ăla e făcut negru. Consola. Aici am pus o busolă. I-am schimbat becul ăsta. I-am pus un bec albastru. Ca să reacționeze, de fapt e UV, ca să reacționeze cu asta. Cu vopseaua asta. 35 de grade afară, rupt. N-am mâncat nimic la ora 5:30 dimineața. Dar pentru interiorul ăsta merită să mai stau un pic. Așa arată acum. Și înainte era ceva de genul ăsta.
Curățat, spălat, vopsit, tot frumos. Țiplă, trebuie să iasă impecabil. Asta e consola, care e praf, șurutul. V-aș lipi frumos tot. I-am pus și niște clemi de astea, cu aparatul ăsta. Lipit un pic cu ăsta. Să-i tai astea, să-l șmegheruiesc și să-i dau kit. Asta e o față de ușă necurățată, murdară, oribilă. Nu știu cât se observă, e dezastru. Aici am luat altă față de ușă și am curățat-o bine. I-am pus asta ca să vedeți cum ar veni cu maro. Aici o să-i cumpăr niște vopsea de piele, de material textil de fapt. Ăsta e curat, l-am curățat. Am toate astea făcute. Astea, mai am banda asta. Scuzați dezordinea, dar n-am ce să fac. Plus asta de aici. Ăsta se demontează destul de greu, că trebuie să-l scos din carcasa lui. Mă rog, am curățat-o bine, am șters-o. Urmează să pun totul pe ea și să o bag la loc. După ce trag lumini în toate astea. 40 de grade, muri, căldură. Pus aici păturile. Aleu. Ia să iau astea. Mamă, da și frigi. Ai, mamă. Opa. Așa. Pământ. Deschid și astea așa. Iap, maro tot frumos. Să-i deschid și portbagajul. Să răcorească un pic. Acum am astea. Pac. Și am parfumul ăsta, l-am primit cadou. E la un prieten de-a meu. Am mai multe de astea. La care a fost cu parfumul ăsta? Omul a adus mai multe și le-a băgat într-un borcan. După vreun an de zile s-a apucat să pună murături. Când au scos murăturile, iarna, erau murături cu gust de parfum, de vanilie, cu miros de vanilie. Mă rog, și acum o să punem pe astea, să le pun în mașină să miroasă frumos. Avem piese noi. Astea de aici. Pijapa în parți. Și brațul ăsta de sus, care era așa, cu pivotul ăsta frumos. Bucșile astea erau buni. Dar pivotul ăsta e problemă și l-am luat pe GSP. Doar așa se găsește. Că nu e ieftin nici ăsta. Și trebuie să montăm tot la loc cu arcul nou. Cam așa se prezintă mașinuța. Pus aripioarele astea apoi. Pragul fals. Vopsit. Astea trebuie revopsit încă o dată. Amortizoare, tendonul ăsta. Arcul ăsta revopsit. Asta e trierul vopsit. Arcul ăsta i-am dat și pe ăsta un spray. Ăsta trebuie să-l comand și pe ăsta că-i piducă. Brațul ăsta. Astea le-am comandat noi. Pe aici trebuie să le montez. Așa, aici am chinuit de disfăcut. Amortizorul am schimbat arcul ăsta. Scos brațul de sus. Ar trebui schimbat. Am frumos piesă nouă. Bagată frumos aici. Am comandat bucșa asta nouă. La fel și pe partea ailaltă. Trebuie să vopsesc oglinzile, capota, bara care e sus acolo. Am și un portbagaj, dar-i strâmb. Spun farurile. Trebuie să fac aici frumos toate sudurile astea date jos, sudat din nou. Astea anulat, că nu-i mai pun cârlig. O să-i fac o prindere cum are aici. Pentru tras. Astea o să le scot de tot, eventual o să le pun altă dată dacă o să am ceva de tractat vreodată. Cam asta e. S-a montat amortizor, pivot nou, bucșă la braț acolo jos nou. Urmează partea ailaltă. Deocamdată partea asta e gata.